Primăriei Municipiului Cluj-Napoca, pentru și ajutorul acordat în organizarea Sărbului de Crăciun. Fără ei, tot ceea ce vedeți azi cu siguranță nu era posibil, deci un mare mulțumesc sau mulțumiri, vezi că se cuvine. Ne bucurăm tare, tare mult să vedem startul de noi ediții a Planetei Crăciun, o ediție plină de momente și show-uri care, cu siguranță, o să vă aducă cât mai aproape de Sfântul Crăciunului sau care vă vor încărca cu multă energie și căldură pentru săptămânile friguroase care urmează. Programul scenei poate să fie găsit și consultat pe pagina noastră de social media. În același timp v-am pregătit o diversitate de produse tradiționale care provin din toate colțurile țării și care o să vă satisfacă fiecare nevoie. Vă promit că veți găsi mereu ceva care să vă încânte, iar când veți